Bubu. Brrr. Ia zi la mama poezie, haide. Brrr. Agrrr. Ține acolo. Ține acolo, băiatul frumos. Ține aici. Ține aici. Bubu. Bubu. Bubulina. Grrr. Ție pastul. Ție pastul acolo. E brrr. Bubu. Grrr. Ție pastul. Ia uite ce băiat frumos. Ia ce băiat frumos. Măi. Ție pastul. Ia uite Bubu. Bubulina? Abu. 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 Ține cea mai frumos băiat din toate cele astea. Ține cea mai frumos băiat. Ține cea mai frumos îngeras. Ia zi tu la mamă. Spune tu o poezie, Adi. Adi, nu spui tu o poezie mică și frumosică. Adi, spune. Adi, Bubulina. Bubu. Bubu. Grrr. Gigi. Ține-i zâmbărețul lui mama. Ține-i zâmbărețul lui mami lui tati. Ține-i. Ține-i. Bubu. Bubu. Bubulina, gospodina, Bubulina, gospodina. Cine cântă cel mai frumos cântățel de dimineață? Gugu. Bubu. Ia zi mama. Mama. Tata. Mama. Unde-i Zorzonica? Unde-i Zorzonica? Zorzonel? Unde-i Zorzonelule? Ia zi-te la mama. Ce-i faci tu? Ce-i faci tu? Ia uite Zorzonica, mama. Zorzonica, ia prinde Zorzonica. Hai. Hadi. Ne băga în guriță. Joacă-te cu Zorzonica. Hadi, joacă-te cu Zorzonica. Hadi. Mai, nu papa. Nu papa tu aia. Nu mă papa. Așa. Nu, păi, te... Scoate. Borbonelu. Țaver nu e ța peptisol. Țaver nu e ța. Zi. Ia dați un pupic aici. Dă un pupic aici. Ia dă tu un pupic. Hadi, dă. Hadi. Dă un pup. Dă un pup. Un pupic. Ia dă un pupic pentru toate mătușicile și pentru toți unchișolii. Haide. Pupic. Haide, mami. Haide, dă un pup așa dulce și frumos ca tine. Haide. Zorzonica, Bubulica, Zorzonica, Bubulica. Zic. Țară băiatul aici, bulănasi, țară băiatul aici, bulănasi, cocosică, cum cântă cocoselul? Cacaregu! Zic, bi.
Laci mânuțele, laci mânuțele, laci mânuțele, laci mânuțele, bip. Bip.